Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Am văzut cu toții în weekend nebunia lui Trump cu noile tarife introduse Canadei și Mexicului, mă rog și Chinei 10%, Canadei și Mexicului câte 25%. Și nu știu unde va duce această nebunie, dar eu zic că America, nu doar Canada și Mexic, se vor slăbi în următoarele luni sau poate chiar ani, dacă Trump nu revine asupra acestei decizii și vă voi explica astăzi și de ce. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Canada încetează să mai existe ca țară viabilă fără subvenții americane, spune Donald Trump. Azi noapte, dronele ucrainene au atacat din nou instalațiile de combustibil și energie rusești din regiunile Volgograd și Astrahan. La o zi după ce premierul canadian Justin Trudeau a anunțat un tarif de 25% ca răspuns în oglindă la tarifele americane, președintele american Donald Trump a susținut că Statele Unite subvenționează Canada și a sugerat că țara nu va fi viabilă din punct de vedere economic fără sprijinul american. El și-a reiterat poziția că Canada ar trebui să devină cel de-al 51-lea stat al Statelor Unite ale Americii, citând beneficii precum taxe mai mici și o protecție militară mai puternică. Din nou același discurs mizerabil, revizionist, pe care Trump l-a anunțat și în legătură cu canalul Panama, și vom vedea astăzi în slide și o știre despre Panama, presiunile pe care Donald Trump o face asupra Panama. Împărtășind o postare pe platforma sa de socializare Truth Social, Trump a scris: plătim sute de miliarde de dolari pentru a subvenționa Canada. De ce? Nu există niciun motiv. Nu avem nevoie de nimic din ceea ce au. Mă îndoiesc, pentru că 60% din importurile de petrol de țiței ale Statelor Unite vin din Canada, adică mai bine de jumătate. Avem energie nelimitată, ar trebui să ne facem propriile mașini și avem mai multă cherestea decât putem folosi vreodată, a mai spus Trump. Postarea a adăugat: fără această subvenție masivă, Canada încetează să mai existe ca țară viabilă. Dur, dar adevărat. Prin urmare, Canada ar trebui să devină cel de-al 51-lea stat al nostru, taxe mult mai mici și o protecție militară mult mai bună pentru oamenii din Canada și fără tarife. În special Trudeau a anunțat că guvernul său va impune tarife de 25% pentru bunurile americane în valoare de 155 de miliarde de dolari, ca represalii pentru tarifele impuse de președintele american Trump. Deci și Canada importă de 155 de miliarde de dolari. Ce înseamnă asta? Vedem imediat. Pentru că cetățenii americani, atât americani cât și canadieni, vor suferi. Dar cel mai mult vor suferi cetățenii americani, pentru că ei cumpără foarte mult anumite produse din Canada și asta înseamnă că produsele se vor scumpi cu 25%, pentru că niciun importator nu o să-și permită din marja lui să suporte această taxare de 25%. Adică cetățeanul american care va merge să cumpere produse, am înțeles că din 4 februarie se introduc, până în 25 februarie se vor tot introduce în cascadă taxe. Asta înseamnă că ei vor plăti cu 25% mai mult pe produsele americane și invers, canadienii, care și canadienii importă din Statele Unite ale Americii de 155 de miliarde, vor plăti cu 25% în plus. Dar lucrul ăsta este nașpa și pentru producători, adică pentru cei care produceau și vindeau aceste produse fie pe piața americană, fie pe piața chineză. Pentru că ei vor vinde mai puțin, deci le vor fi afectate, bineînțeles, și afacerea, economia. Și după toată această tevatură, eu zic că Trump, dacă nu va reveni la sentimente mai bune față de lumea occidentală, va distruge America. Și vă spun și de ce. America este liderul lumii libere și
în jurul Americii s-au strâns o grămadă de state, nu doar din Uniunea Europeană, ci și din America, America de Sud, din Asia, bineînțeles, Japonia, din Australia, deci o grămadă de state, Coreea de Sud. Iar dacă Trump va distruge acest leadership american, va distruge automat și supremația americană în lume. Pentru că se va lupta singur cu țările BRICS. Iar China abia așteaptă ca America să rămână singură și să poată să o atace în Indo-Pacific, să-și ia Taiwanul și să impună niște condiții economice pe care Trump nu le va putea suporta. Adică Statele Unite ale Americii s-ar putea adânci într-un rahat economic pe care nu și-l imaginează în acest moment, fără lumea liberă. Dacă nu are în spate lumea liberă și se va lupta cu toată lumea, cu toate țările din lumea liberă, se va lupta cu Uniunea Europeană, va introduce probabil tarife și pentru Uniunea Europeană, va amenința Groenlanda, Danemarca, mă rog, cu retorica lui revizionistă, va rămâne singur și va băga în gard America, cu izolaționismul ăsta al lui, va băga în gard America așa cum a băgat-o în gard și împăratul Aurelian, care tot s-a retras din calea popoarelor migratoare acum 1700 de ani, mai bine de 1700 de ani, și cunoscuta retragere aureliană, lucru care a dus în timp la prăbușirea Imperiului Roman. Imperiul American, hai să nu-i zicem imperiu, hai să zicem supremația americană, că sună mai bine. Supremația americană, de fapt, pe asta se bazează, pe faptul că americanii sunt liderii lumii libere. Când nu vor mai fi liderii lumii libere și nu vor mai fi recunoscuți de nimeni ca lideri ai lumii libere, Statele Unite ale Americii se va prăbuși. Să sperăm că nu ajungem la așa ceva, pentru că ar avea de suferit și Europa masiv de pe urma acestui lucru. Și să trecem la ziua 1076 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 3 februarie 2025, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 841.660 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat următoarele pierderi în Ucraina: 1300 de militari, 12 tancuri, 18 vehicule blindate de luptă și 51 de piese de artilerie. Rusia a mai pierdut încă 3 mijloace de apărare antiaeriană, deci cam jumătate de sistem antiaerian, și un lansator de rachete. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Potrivit canalelor rusești Telegram, Reuters și a guvernatorului regiunii Astrahan, Igor Babushkin, în noaptea de 3 februarie, dronele ucrainene au atacat masiv instalațiile de combustibil și energie din regiunile Astrahan și Volgograd, Rusia. Babushkin a declarat că forțele armate ale Ucrainei au atacat instalațiile din regiune, inclusiv instalațiile de combustibil și energie cu drone. A izbucnit un incendiu în urma căderii uneia dintre drone. Nu au fost răniți, a mai scris acesta. Deși Babushkin nu a precizat care instalație a fost afectată, canalul Baza Telegram, care este asociat cu serviciile rusești de informații, a raportat un atac asupra unei fabrici de procesare a gazelor din apropierea Astrahanului. De asemenea, Rosaviația a suspendat zborurile pe aeroporturile din Astrahan, Kazan, Nijni Kama, Saratov și alte 4 aeroporturi rusești. Restricții similare au fost impuse pe aeroportul din Volgograd, unde au fost raportate și o explozie la o rafinărie de petrol
și întreruperi de curent în oraș. Potrivit lui Andrei Kovalenko, șeful Centrului de Combatere a Dezinformării din cadrul Consiliului Național de Securitate și Apărare al Ucrainei, atacurile asupra rafinăriilor de petrol rusești vizează oprirea producției de combustibil care aprovizionează mașinăria de război rusească. Este important ca rafinăria Volgograd să înceteze să producă benzină, motorină, păcură și combustibil pentru aviație, pe care le furnizează armatei rusești, a menționat Kovalenko. Ministrul rus al apărării a declarat că sistemul rus de apărare aeriană a interceptat și distrus peste noapte 70 de drone ucrainene peste teritoriul Rusiei, inclusiv 25 peste regiunea Volgograd, 27 peste regiunea Rostov și 7 peste regiunea Astrahan. Rafinăria Volgograd, care a fost atacată recent, este una dintre cele mai mari rafinării din Rusia, cu o capacitate de procesare de aproximativ 14 milioane de tone de petrol pe an. Așadar, aceste atacuri sunt bine țintite de către ucraineni și au ca scop demolarea mașinăriei de producție a petrolului pentru a afecta mașinăria de război a Rusiei. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.